Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Răzvan. Astăzi încercăm să facem prestige pe Macy. Mai avem foarte puțin. Am făcut și eu ieri 17k de trofei. Așa, nu mai stăm la vorbă, let's go. Dați voi acolo un like, un subscribe. Eu nu o să mă duc chiar pe bătaie, o să stau mai la chem, mai la una alta, că Macy dă ea mult de mine, nu e așa bună, rău să te duci pe bătaie, să te bați. Avem acum. Bine, Bibi, dăm 3-4 hituri, dăm un stun. Perfect. Foarte bine. Și dacă vreți să lăsați numele în comentarii după Brawl Stars, că vreau să-mi fac o echipă destul de bună să jucăm la rang, să ajungem un mitic, vedem noi. Și dacă lăsați-mi numele ID-ul vostru în comentariu, vă dau pe toți la prieteni. Mai este decât 3 prieteni cu mine, hai că reușim. Știu că o să fie un video destul de plictisitor dacă eu stau mai în bus, dar trebuie să facem cumva să câștigăm, că dacă eu mă duc tare pe ei, cu mesia mea, o fac de bol. Uite, deja, am luat pe ăsta. Cu tot că avea power mai mare, dar tot l-am luat. Am făcut 17.000, 100 bun. Hai să continuăm. Și pregătesc pentru video următor, încerc să strâng cât mai multe. Poate să copăr și băiatesul, bine. Să se facă în opening frumos. Să aveți tăcere. Da, mă avem pe Edgar, ăla e destul de periculos. Să vă arăt și recomandați voi un brawler pe care vrei să mai fac prestige. Că am destui brawler, am nu știu câți, 50 ceva, cred, nu știu ce. Noi să 40 și ceva, că nebunesc. Mergem. Aici sper să nu fie nimic. Nu. Mai stăm. Unul, dacă se mai moare încă unul, cred că mai e un Edgar în viață și român. Edgarul ăla îmi face mie bătăi de cap. Acum dacă mor, îmi iau trofeile. Mama are 14 power cube-uri mâncava și eu ăsta maxim în latin o leacă, nici nu pot să zic că l-am atins. Ce să-i fac, mă, de câte 2000 mâncava? 2600 de damage. Și o să maxez eu contul ăsta, dar încet o să fie destul de greu acum. Pe care când așa mai le crescut un power, știți? Să-i duc pe toți în power sus. Faci o nouă prestigiu de sfârșit. Se face destul de greu prestigiurile astea. Mie unul așa mi se pare, se face destul de greu. Și dă și voi acolo un subscribe, că vreau să se fac live-uri. Mai râde, mai face, mai crește la rang. Ne trebuie 50 de abonați. Nu mai avem 40 de abonați nevoie.
Ca să ajunge destul de multicit, dar să strânge, nu e problemă. Dacă postezi, dacă sunt activ, să faci imediat, dacă nu postezi. Deja cred că am 2 zile de când am postat. Asta făcea a doua zi, dar postez azi. Acum mă duc o leacă mai pe bătaie, că nu știu nici ce plăie cine și ce. Mamă. Bine, mă, ați văzut, dacă vreți să faceți trofee, vă duceți puși direct pe ei, că pierdeți mult. Ai să vezi de nu fac. Nu, crezi că fac 999, cum mai am făcut odată. Când am făcut video cu pe am făcut 999 și mai pac. Ali stă acolo. Avem pe Cordelia. O să iau power-ul ăsta repede. Și le văd ce le întufă. Aoleu, am făcut de boală. Le văd ce le întufă și stau. Te rog să spui că treci pe lângă mine, nu te opri. Cordelia și nu te opri. Plecați de lângă mine că nu vă fac nimic. Bă, dă-te în căcat, de unde putea mă să mă știe, vere, primul minus? Dar nu cum. M-am dus ca prostul prea aproape de acolo. Ai? Mai tu pleci la casă mai mare. Fai, bă, ce rău îmi pare, că tu este cu realitate destul de mult. Deci mă leg pe bătaie ca să aveți ceva de văzut acelea, nu cum stau ca prostul. Dăm acolo, dăm și superul, dăm și un hit. Perfect. Trebuie să fac. Trebuie să iau și eu la scut. Ăsta. Vreau să pregătesc mai mulți brawler pentru rang. Că n-am destui brawler pregătit și pentru rang. Dar îmi pierde concentrarea. Uite, perfect. L-avem pe ăsta cu 5 prestige, a apărut el. Ce vedeți, l avem și ăsta că gândești și tu. Uite, îl dăm 15 să gem tare, da. Pierde mult, dacă se auge tare instant. Uite asta. Mamă, nu să omoară nimeni, de fapt. Nimic.
Hai să merg la bătaie, mă, că stăm ca proști. Haideți, mă, veniți încoa. Vino, mă, încoa, că-ți dau de te deși. Bă, că am glumit, nene, am glumit. Am glumit să moară Natasha, dar am glumit. Da, am glumit, mă, vă ales că vă bat. I-am bătut, mă? Bă, i-am bătut. Un merită mai trebuie. One match to prestige one. Și aici, nu, iau. Următoarea cred că să fie bine. Cred. Aici trebuie să stau foarte la camp. Că deja... Mamă, coletule! M-ai făcut țările de tu și de altă mâncate. Lasă-ți-mă, mamă, mi-a dus. Uh, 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 uh. Lasă-mă dacă faci el timp. Mi-ai dat $2 mai de și lasă mori. Mulți cu micu. Ce micu bun mâncam așa. A făcut bun. Bă, da, acum nu că zic eu ceva, dar mai sunt mă mulți ăștia. Un Damian, sus încă unul. Cât mai dați, mă, mâncavă-și Damianilor? Ești prea mult. L-am și eu. Dar nu prea mă joc cu el. Nu prea. Da, nu știu, mi se pare așa. Wow! E unul aici. Și unul aici. Uite ăla aici. Și ăsta aici. Mă, eu sunt mort. Dăm așa. Ce să mai dai mâncație? Fii atent că n-am făcut 999. Că e asta în baftă. Ah, 993. 993. Asta mi-e bafta, mâncam așa. Șapte. 7 trofee mai întâi. Nu? Nu! Lasă-mă! Haide mă, lăsați-mă. Mai trebuie 7 trofee mâncam. Să fac să presiz să scap de Messi asta. Să vă spuneți că am făcut. Haide, mâncam! Aladin! Frumos!
Am făcut 1001 trofee. Am scăpat și de Macy. Bine, bă, băieții mei, bine, scăpat și de Macy. Ieși, să nu mai te văd. Uite aici. Nu ziceți voi cu care vreau să fac prestige. Sunt toți ăștia. Care mi se pare mai bun și care ați vrea să mă vedeți că fac prestige. Ăștia sunt 50 de bani. Bun, eu am fost Răzvan. Like, share și subscribe. Și nu uitați să lăsați ID-urile în comentarii să jucăm ID-ul de sub numele vostru. Îl scrieți, mi lăsați comentarii, eu vă dau și o să jucăm aici, că mai e decât 5 zile. Bun, cam atât a fost și azi. Ciao.